Salutare, același Alexandru Năutu Vraciu, astăzi la un nou episod, o nouă recenzie. Am povestit despre Predator 2, despre Prey, cea mai nouă ecranizare cu acest personaj, care mie îmi place foarte mult, probabil momentan mai mult decât Alien. Oricum, e unul din monștrii cei mai bine creați și gândiți din cinematografia universală, internațională și așa mai departe. Astăzi vom vorbi despre filmul din 2010, Predators. E a treia apariție a personajului Predator. La fel cum și în Alien a avut sequel-ul, partea a doua cu Aliens, foarte frumos, s-a adăugat un S aici, Robert Rodriguez, și a apărut Predators. Ok. De fapt, directorul aici, din ce văd, regizorul e Nimrod Antal la filmul ăsta, dar majoritatea sau toți știu că e Robert Rodriguez, nu știu, în fine. Personajul principal, care se vrea să fie oarecum, nu ca un fel de Arnold Schwarzenegger, dar la fel ca personajul din primul film Predator, Dutch, Royce este personajul și e jucat de Adrian Brody, pe care probabil majoritatea știți din Pianistul. Apare Lawrence Fishburne ca unul din supraviețuitorii aduși. Practic, ce se întâmplă în filmul ăsta e, pe scurt așa, foarte mulți luptători, vânători, soldați de elită și nu numai, sunt capturați, răpiți și trimiși, aruncați pe planeta asta a predatorilor. Asta e subiectul filmului și e interesant că se dezvoltă în zona asta. Seamănă foarte mult cu primul film Predator, pentru că fiecare din ei, unul e cu minigunul rusul respectiv, altul e cu katana, cu săbii, mafiot japonez sau whatever. Tipa respectivă, actrița Alice Braga, Isabel, e sniperiță, Nikolai e, da, rusul cu minigunul, apare și Drani Trejo, adică avem așa, fiecare personaj reprezintă, cum era și în primul film, câte o specializare sau fiecare are specializarea lui, e profi în segmentul lui, ca zicem așa. Apare și Edwin, care aparent zicem că e latura slabă sau veriga slabă din lanțul slăbiciunilor, dar mai târziu în film aflăm de ce e acolo printre ei. Sunt tot felul de personaje, interesant. Deci vine oarecum filmul acesta, a treia parte a filmelor cu Predator, revine la primul film așa, ca structură a personajelor. V-am zis că are loc acțiunea pe planeta aceasta predatorilor, chiar așa începe filmul. Personajul principal, Royce, se trezește cumva în cădere liberă, își dau seama împreună despre ce e vorba cu jungla în care se află, se uită la vegetație, se uită în stânga, în dreapta, văd care e treaba. Își dau seama că busola se învârte și nu e nordul nicăieri. Văd oarecum vreo 3 planete, cred că erau un soare și încă 2 planete, se văd foarte clar pe deal, m-ar veni, cum s-ar spune. Îmi place ideea asta din nou de camaraderie, în care se face o mică echipă și apar pentru prima dată căței vânătorilor, adică se știe că fiecare vânător, chiar și la noi, la specia umană, are câte un câine, ceva. Și aici apar câinii predatorilor. E prima dată când apare o nouă specie de predator, superioară celui clasic. Chiar predatorul clasic este prins ostatic, nu știu de ce. Are loc bătălia din final dintre Royce și predatorul superior, să zic așa, Alpha Predator sau, da, cum să-i spun. Filmul, în mare parte, e un film interesant, e un film de acțiune interesant, care te ține cu ochii pe ecran. Știu că l-am văzut atunci în 2010 și mi s-a părut un film bun. Apare, de data aceasta vedem o luptă între un samurai și între Hanzo și un predator, da? O luptă care se termină la egalitate, o luptă cu săbii, pentru că în primul film Sonny este doar apariția cum îl provoacă pe
la duel pe Predator, când scoate maceta, se taie pe piept, dar după aia, adică moartea lui nu apare, nu apare în film, nu o vedem, doar auzim. Ce să vă mai zic pe filmul ăsta? E interesant așa ca partea asta de dezvoltare a universului Predatorilor. Nu mi-a plăcut Lawrence Fishburne cum a fost scos din joc. Seamănă așa cu personajele negative din universul Nolan a filmelor cu Batman, Dark Knight. Adică creezi un personaj care rezistă de câteva sezoane de vânătoare a predatorilor. El rezistă, avea și masca respectivă, avea cloaking device-ul, da? Se putea face invizibil și dintr-o dată este omorât foarte ușor. Chiar nebunește, are personajele lui, are acolo niște prieteni cu care vorbește, îi invită pe acești soldați, personajele oarecum principale, invită la el în ascunzătoare, care e într-o navă și apoi apare predatorul respectiv și îl distruge foarte ușor. Adică mi-aș plăcut să văd o luptă ceva între el și predatorul respectiv. Da, în mare parte e un film ok. E top 3 filme Predator. Nu știu dacă îmi place mai mult decât AVP, pentru că mie primul AVP mi-a plăcut destul de mult, dar e un film ok, vă recomand dacă nu l-ați văzut și ce să zic, 3, dacă nu chiar 4 clocking device-uri, măști de Predator din 5. V-am pupat, sunt curios care este, ca de fiecare dată să interacționăm, să-mi scrie în comentariile de mai jos care este părerea ta despre filmul Predators. Nu uitați să te abonezi pe canalul meu de YouTube și să te uiți la următoarele episoade și până data viitoare, ce să zic, if it bleeds we can kill it.